Dragii mei Cristi și Renata, vă doresc o familie trainică și o dragoste plină de sens, asemenea lebedelor. Cristian înseamnă om al credinței, cel care îl urmează pe Hristos. Este asociat cu stabilitate și responsabilitate, loialitate și protecție, valori morale puternice, dorință de a construi și de a oferi siguranță familiei. Renata înseamnă renăscută, cea reînnoită. Este asociată cu sensibilitate și căldură sufletească, optimism și putere de regenerare, creativitate și feminitate, capacitatea de a aduce lumină și speranță în jur. Deci, sunteți meniți să faceți o familie armonioasă, pentru că tu, Cristian, oferi rădăcini, stabilitate și protecție, iar tu, Renata, aduci aripi, lumină și speranță. Împreună voi formați echilibrul dintre siguranță și iubire, dintre forță și sensibilitate, asemenea unei perechi de lebede care înaintează în aceeași direcție, susținându-se reciproc și rămânând fidele pe viață. Deci, finul meu iubit și gingașa aleasă, numele voastre par să spună o poveste frumoasă. Cristian, simbol al credinței și al statorniciei, și Renata, simbol al renașterei și al speranței. Împreună, ale voastre nume vorbesc despre o iubire care are rădăcini puternice și suflet viu. De aceea eu vă doresc din suflet să vă completați mereu, așa cum se întâlnesc două lebede pe același lac, cu respect, tandrețe și încredere. Să aveți o familie trainică, plină de lumină, iar dragostea voastră să se înnoiască în fiecare zi, păstrând mereu sensul, frumusețea și puterea care v-au adus împreună. Să vă fie casa plină de bucurii, inima plină de iubire și ani mulți petrecuți unul lângă celălalt. Și cum să nu vă dau niște sfaturi pentru un drum spre armonie? Fiți atenți! O căsnicie fericită nu se clădește pe cine are dreptate, ci pe cine iubește mai mult. Să țineți minte asta. Și păstrați-vă iubirea mai mare decât orgoliul, încrederea mai puternică decât îndoiala și respectul mai presus de orice neînțelegere. Astfel, să vedeți că fiecare încercare va deveni o lecție, iar fiecare zi împreună o nouă binecuvântare. Și în Biblie găsiți răspunsuri la multe întrebări. O să vă dau câteva exemple. Dragostea îndelung rabdă. Dragostea este binevoitoare. Dragostea nu pismuiește, nu se laudă, nu se trufește. Dragostea nu se poartă cu necuviință, nu caută ale sale, nu se aprinde de mânie, nu gândește răul, nu se bucură de nedreptate, ci se bucură de adevăr. Toate le suferă, toate le crede, toate le nădăjduiește, toate le rabdă. Dragostea nu cade niciodată. Am pregătit pentru voi acest tablou în care soarele și luna se îmbrățișează. Pentru mine, el simbolizează exact ceea ce sunteți voi. Soarele și luna sunt diferite, dar se completează perfect. Fiecare are propria lumină, propria frumusețe și propriul rol, iar împreună creează echilibru și armonie. În mijlocul lor se află acest buchet special alcătuit din flori, care ascund o surpriză. Fiecare floare este de fapt o lumânare parfumată. Mi-a plăcut această idee pentru că seamănă cu iubirea adevărată. La început observi frumusețea ei, culorile și emoția pe care o aduce. Dar pe măsură ce trece timpul, descoperi și parfumul ei, esența ei profundă. Așa vă doresc să fie și căsnicia voastră,
frumoasă la vedere, dar și plină de căldură, lumină și parfum sufletesc. Iar atunci când veți aprinde aceste lumânări, aroma lor delicată să vă amintească de ziua nunții voastre, de promisiunea pe care v-ați făcut-o unul altuia și de iubirea care v-a unit. Fie ca parfumul lor să umple mereu casa voastră de pace, tandrețe, înțelegere și bucurie, să vă fie căminul plin de lumină, inimile pline de iubire și anii binecuvântați cu sănătate și armonie. Să aveți parte de o nuntă frumoasă, bucurați-vă de această zi specială, eu sunt cu sufletul alături de voi, vă îmbrățișez și vă sărut cu drag și vă las o contribuție pentru un proiect în doi. La mulți ani!